După belșugul de pe masa de sărbători, urmat de această perioadă cu gern praznic, românii caută metode să-și protejeze sănătatea și să recapete starea de bine. Tratamentele termale au devenit o opțiune din ce în ce mai populară, mai ales că îmbină recuperarea medicală cu proceduri de relaxare menite să țină la distanță atât bolile cât și stresul. Iarna și-a intrat serios în drepturi în zonele de munte, iar de câteva zile gerul a pus stăpânire pe toată țara. După ce se bucură de peisajele de poveste din stațiunea Vața-Băi, oamenii se încălzesc în bazinele cu apă termală și pun sângele în mișcare cu ajutorul procedurilor medicale. Apele, mai ales apele, sunt foarte bune și tratamentele care le fac. Face și tratament aici? Da. Ce proceduri sunt? Fac la genunchi, ultrasunete, parafină și masaj. Sunt din Sibiu și vin pentru a doua oră de când s-a deschis acum după renovare. Apa este super, bazinele sunt minunate, oamenii nu mai vorbesc. Fac și proceduri, am o serie de proceduri, cum ar fi băile galvanice, curenții magnetici și masajele. Băile cu apă minerală caldă ajută la relaxarea și la detoxifierea organismului. Îmbinate cu masaje terapeutice, acestea duc la ameliorarea durerilor musculare și la reducerea stresului. Bineînțeles că după sărbătorile abundente în mâncare copioasă, turiștii vin la saună, la masaj, la băile cu apă termală, vin la relaxare în baia cu plante și cu uleiuri esențiale, în baia cu lapte și baia cu vin. Vin înăuntru înfrigurat și beneficiază iarăși de îmbăierea în apă termală, de sauna uscată, de sauna umedă și mai ales de băile calde cu lapte și vin. Un astfel de răsfăț este potrivit în orice moment al anului, iar stațiunile au lansat deja ofertele speciale pentru ziua îndrăgostiților sau mărțișor. În perioada 13-15 februarie avem un pachet generos cu acces la toate bazinele cu apă termală din cadrul spa-ului, la saunele uscate, la sauna umedă. Desigur, se pot face și alte proceduri de relaxare la cerere. E vorba de drenajul limfatic, de masajele anticelulitice, de îmbăierile cu lapte, îmbăierile cu vin, masaje mai speciale făcute de către colegul nostru indian, masaje ayurvedice. Cât de căutat e salonul cu fân de Osar? Este foarte căutat salonul cu fân, e ceva mai deosebit, îmbăierea în apă caldă, apă termală de fapt, îmbogățită cu infuzie de plante, este foarte căutată. E ceva interesant, e ceva nou și turiștii se bucură de această experiență. Prin băi relaxante, proceduri de recuperare și sesiuni de masaj, putem să scăpăm de stres și mai ales să ne protejăm mai bine organismul împotriva frigului de afară.